obiectul fizic al acestei afaceri dispăruse de mult. Și atunci, practic, se mai dețineau acțiuni, se mai cumpărau acțiuni doar cu scop pur speculativ, în ideea că tribunalul va da câștig de cauză companiei. Mulțumesc mult, Bogdan Glevan. Mergem la Parlament, acolo unde președintele USR, Cătălin Drulă, face declarații chiar despre Roșia Montană. Au câștigat de data aceasta cetățenii. Așa vor câștiga și la vot. Au o opțiune cinstită, onestă, profesionistă, de care lor le e frică, care se numește USR și Dreapta Unită. Dacă aveți întrebări. Este 10 dimineața la Toronto, luni dimineață, ora 10. N-am primit, evident, este prima oră în Canada, n-am primit până acum un răspuns. Nu dețin acțiuni la nicio companie canadiană. Este o intoxicare pe care am dezmințit-o de altfel într-un comunicat de presă pe care, care a fost emis tuturor redacțiilor. Nu dețin acțiuni nici direct, nici indirect, nici n-am deținut vreodată la Gabriel Resources. E vorba de o intoxicare venită din partea Departamentului de Comunicare al PSD, care din păcate, și nu înțeleg de ce, în condițiile unei acțiuni deontologice cu o minimă verificare putea fi făcută și dezmințită, de ce a fost preluată de anumite organe de presă. Bun, declarații ale liderului USR Cătălin Drulă în Parlament, după ce USR a sesizat și Bursa de la Canada, dar și DNA. Bogdan Matei, vin acum către tine. Într-adevăr, am câștigat acest proces. Întrebarea este ce se întâmplă în continuare. Am văzut această dinamică pe bursă, în primul rând, a acțiunilor. S-a speculat foarte mult despre cine, cum a câștigat. Mai apoi știm că pe 24 iunie expiră licența de exploatare de la Roșia Montană. Cu 3 luni înainte ar trebui făcute demersuri pentru a relua exploatarea, dacă vrem să facem asta. Ați vorbit voi și de un referendum. Da, toată această perioadă s-a vorbit foarte mult, de foarte multe scenarii. Cert este că mesajul nostru a fost cel în conformitate cu